Salut! Salutare tot, numele este Cristian și eu jucăm Minecraft versiunea 1.3.1. Deci, da, hai să dăm niște mape noi avem. L-am mai descărcat, dar nu s-a șterg. Nu știu, dar în fine, o să facem niște setări. Dacă vreați Minecraft-ul să luați numai după mine. La video, profil, extra. Asta. Trebuie și să mai... Și atât. Ada și skin-ul vreau să îl am. Skin. O să începem cu... Și o să... Eu find the button open. O să începem de o mapă de survival, adică... O mapă de survival. Stampi. Da, eu am făcut-o. Da. De pe creativ. Unde ce contează că e pe creativ? Și eu am făcut-o. Dar în fine, am uitat că mi-am pierdut. Deci era o casă care am intrat în End. End. Nu știu în ce lume care să bați un dragon. Da, în fine, o să facem o mapă de survival. Da, hai să... Bun. Dați un like, share și subscribe, că mă ajuta. Să dați un share pe Facebook, să vadă și prietenii. Seed 5. Și gata. Ăsta e seed-ul nostru. Da, iată suntem într-un baia. Avem rame! Da, doamne. Bă, mă, pui! Mă! Stop! Oh! Bă, ce cum Iată, mă, idiot, mă. Nu, scuze mine. Nu, nu, vede. Bă, nu, bun să-mi pasă. Baiamurile ăștia sunt bune. Nu știu, n-am găsit niciodată baiamul de astea. Acaciu. N-am găsit. Și trebuie să strâng mâncare. Trebuie să omor eu. Oricum o să... Poate îmi dă
aici. O să... Pyro și 3, 2, 1. Și da, nu sunt pe creativ, vedeți, bă, este săunătăjoasă. Da, facem un chest. Mai trebuie să fac chestul. Stai că abia nu găseam locul. Decât acacia. Loc acacia. M-am băgat. Tot căpăcel. Bă, da, este pe pixel. Da, mai facem un chest. Mai avem nevoie de un furnal. Un furnal. Furnal. Și atât. Mamă. Continuăm un episodul anterior. Bun. Bă, găsim dăști. Nu găsim noi. Aici găsim. Vai. De ce nu? Avem swing. Nu să vă dau cu... Nu ne trebuie. Prima regulă Minecraft, săpa în jos. Adică nu săpa în jos, dar e o regulă. Iron, din prima ești nebun. Iron. Bă, dați un like. Facem 1 milion de like-uri sau 20. Cât suntem? 2. 4. Iron. Respect. Trebuie mai întâi piatră. Piatră. Bă, ești nebun. Oh my god. 1, 2, 3, 4. Ia, 1, 2, 3, 4, 5, 6 bucăți. Ia mă să mai... Oh my god! Iron din primul episod! Deci,
cam atât cu acest episod și ne vedem. Pa, pa!